Ia, asta e murul care l-am pus peste zapata pe care am făcut-o, peste fundația aceea mare. Început al altei. Plin cu, îl tot umplem cu beton. Vedeți? Plin cu beton și tot continuăm să-l umplem. Punem armătură, alte fiare. Iată. Fiare în sus și fiare invers. Vedeți? Iată. Cu hueveră din aia în spate. Iată. Asta e tot zidul. Aceea am altă armătură deja făcută pentru alte fundații care mai vin pe aici, mai sus încă. Scoatem pământul cu sacul la lopată, blocheții, betoniera și acolo sacii de beton. Aici se pun să conectăm fundația asta, care e zidul deja făcut pe ea. Și să turnăm aici să conectăm cu asta. Vedeți unde am lăsat rândul trecut bările alea de fier, Esperance. Și la fel va trebui să facem și pe capătul celălalt. Am lăsat acolo un tub de dren care vine din spate, un tub de scurgere ca să preia toată apa de la casa de sus. Și acolo trebuie să demontăm și aici tot pământul ăsta. Vedeți, am lăsat acolo bări de legătură. Demontăm tot pământul ăsta, zidul ăsta se rupe și ne unim din nou cu zidul ăla acolo, cu stâlpul ăla. Acolo ne unim. Și tot ăsta va rămâne până în spate, acolo, în garaj, întreg pentru 3 mașini. Vedeți, de aici, de la zidul ăsta și până la poarta aia acolo. Iar aici, în zona asta unde fiarele rămân scurte, pe aici vine scara de urcare în sus. De-ai gaura asta aici. De-ai locașul ăsta. Pe aici urcăm scara în sus. Să urce sus în casă, din garaj. Pornește de aici, de lângă stâlp. Vedeți că deja am marcat aici. Ia. Că e marcat până mai sus. Între începută și scara.